Frumoșii mei tauri, bine ați venit! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna aprilie. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți o relație și apoi vom vorbi despre cei singuri. Hai să vedem un mesaj de la aceste minunate cărți de oracol pentru voi, cei care aveți o relație. Să vedem care este atmosfera în luna aprilie. Să vedem dacă vrea să iasă singură cartea, mi-aș dori. Ok, avem două cărți pentru voi. Avem încredere și dialog intern. Poate că ar trebui să crezi în ceea ce îți spune interiorul tău. Aici vorbim despre cei care aveți o relație, așadar crede în ceea ce îți spune intuiția ta, inima ta în legătură cu relația pe care o ai sau cu partenerul, în legătură cu partenerul tău. E ca și cum trebuie să crezi. Trebuie să crezi în ce simți, da? Nu trebuie să crezi în partener, trebuie să crezi în ce simți. Vorbind despre cupluri aici, se poate citi viceversa, să nu uităm, da? Hai să vedem ce spune tarotul, ce clarificări avem la aceste mesaje. 4 de bâte, spânzuratul, interesant, și mai vreau o carte, și regina de spade, ok. Pentru unii dintre voi, ia uite, avem aici o răfuială între unii dintre voi, pentru unii dintre voi, pardon. Avem o, să spunem așa, luna aprilie pentru taurii care au o relație, în primul și în primul rând trebuie să-și asculte interiorul și să creadă în ceea ce spune interiorul lui, și ceea ce spune interiorul lui este că relația pe care o are este validă încă. Că e doar, hai să zicem așa, un hop care necesită sacrificii. În cazul în care, bineînțeles, aici vorbim despre probleme, pentru că vedem, am văzut 5 de spade. Poate ce se întâmplă în relația voastră este că ori aveți un partener cicălitor, rece, critic, foarte critic, te scoate la tablă și te bate la dungă, așa bine, te bate între ghilimele, te ceartă la dungă. Sau poate tu ești așa și aici, na, partenerul de viață trebuie să creadă în ceea ce îi spune interiorul lui și aici ca și cum așteaptă. Nu tinde să iei decizie drastică pentru că ai suferit prea mult. E ca și cum nu. Gândește-te mai bine, dă situația pe toate părțile, da? În primul rând, vorbește cu tine și vezi cam ce-ți spune interiorul tău. Încearcă să percepi toate variantele, pentru că aici spânzuratul întotdeauna vine cu, nu neapărat cu schimbarea de perspectivă sau cu sacrificii, vine cu, mă uit din toate unghiurile la ce se întâmplă în relația noastră, da? Și aici avem 3 puncte și cu ăsta din centru 4 puncte în care trebuie cu care trebuie să te conectezi. Mintea, ce-ți spune mintea ta, da? În legătură cu povestea asta, cu partenerul de viață. Ce spune, ce percepi tu, vibrațiile pe care le percepi de la partener sau de la ce se întâmplă în relația voastră și ce spune inima ta. Pentru că sunt 4 puncte, sau mă rog 3, pentru că aici vorbim despre exterior. Nu asculta ce zic alții, nu e despre asta, este despre ce percepi tu, pentru că noi suntem energii, dragii mei, și noi percepem. Că nu vrem să le vedem și că ne sacrificăm în continuare, asta e partea a doua. Însă avem aceste simțuri, da? Aceste 3 puncte sunt foarte importante. Ce percep ca vibrație, ce gândesc despre situația pe care o trăiesc în relația asta și ce simt în legătură cu ce se întâmplă, are foarte multă valoare și trebuie să cred în ceea ce îmi transmit aceste simțuri. Bineînțeles, să nu iau decizii pripite, trebuie să privesc din toate unghiurile și apoi, da, punând în primul și în primul rând, prima carte a ieșit 4 de bâte, care este cartea structurii, să zicem, într-un fel sau altul, este cartea stâlpilor, dacă vreți, da? Deci
avem ceva sigur. Avem o căsnicie, avem casă, am avut armonie în casă sau... Da? Hai să nu ne pripim și să luăm decizii din răzbunare, ar putea să fie pentru unii dintre voi, să luăm decizii doar cu capul, doar din poziție de defensivă pentru că am fost rănită și prefer să tai de la rădăcină. Da, deci aici e vorba despre nu. Spânzuratul ne vorbește despre timp. Stai și mai gândește-te, reevaluează situația din toate punctele de vedere, ascultă-ți cele 3 simțuri despre care vorbeam și după aia vei vedea care este soluția cea mai bună pentru tine cu Regina de Spade. Nu trebuie să iei direct de aici decizia. Poate că e o bună perioadă în care să începeți să stați de vorbă mai mult între voi. Unde, când v-ați pierdut armonia din relație? Când s-a întâmplat ceva în relație și a rămas relația așa atârnând de un fir de ață? Când? Hai să discutăm, să vedem. Cu încredere aici. Ne deschidem, domnule, la dialog, fără să începem să aruncăm cu gunoi. Că o comunicare asertivă nu este cu aruncat cu tu ai făcut, tu nu știu ce, pentru că într-o relație suntem doi. Ne place sau nu să recunoaștem, suntem doi. Așadar, cam astea sunt într-un fel sau altul energiile pentru luna aprilie. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok? Justiția se apropie. Acum este un moment de clarificări, este un moment de reevaluări, este un moment de a ne face dreptate, de a echilibra sau de a rupe. Dar nu e vorba de a rupe relația sau a divorța într-un mod impulsiv, ci este vorba despre evaluez să văd câte sacrificii s-au făcut, prin ce am trecut, putem sau nu să, dacă ne deschidem la dialog, am cu cine sau n-am cu cine, pentru că sunt multe cazuri în care n-ai cu cine să stai de vorbă, celălalt o ține tot pe a lui și cam asta e. Și atunci cu justiția n-avem altceva de făcut decât să ne despărțim. Dar aici e vorba despre evaluare. Dacă tu știi că ai un partener cu care niciodată n-ai putut să comunici, sau invers, tu ești taurul și tu ești partenerul taurului și tu n-ai cum să ajungi la un numitor comun cu taurul, că e așa că poți și o ține pe a lui. Și n-ai cu cine, și când n-ai cu cine nu-ți rămâne altceva decât aici justiția, despărțirea, divorțul, pentru că n-are sens să o mai lălăi să te chinui, nu? Cumva. De-aia spun, este foarte important să te asculți, pentru că tu știi foarte bine cu cine ai de-a face. Pentru că, așa cum am spus, sunteți doi într-o relație. Nu se poate sacrifica doar unul și celălalt să stea așa, să facă ce vrea el, ca un boss. Da, cam asta e, dragii mei. Hai să vedem ce-i singur. Avem 3 cărți pentru voi. Wow, sar cărțile. Toleranță, prima carte. Primii pași și avans. Ok, primii pași și avans. Avem aici, e ca și cum e o perioadă de readaptare, vine să spun, pentru unii tauri singuri. Poate că sunt anumite lucruri care în momentul de față nu-ți plac. Faptul că ești singură ca persoană. Sau faptul că, nu știu, nu mai apare, domne, nimeni în viața mea. Sau, nu știu, am atâta timp singur, niciodată nu apare nimeni în viața mea. Aici e ca și cum toleranță ce înseamnă? Să mai înghiți un pic. Da? E o perioadă de tranziție, e o perioadă de readaptare. De ce? Pentru că aici e vorba de a face ceva. Pentru că dacă tu zici, sunt singur, nu apare nimeni în viața mea de nu știu câți ani, n-am de-aia, ok. Cât mai vrei să tolerezi să fii singur? Pentru că aici ți se spune să faci niște pași. Fă primul pas. Când a fost ultima oară când, nu știu, ai avut viață socială? Pentru că dacă stai încuiat în casă, nu vine nimeni să-ți bate la ușă să zică, hei, taurule, am auzit că ești singur, vine trebuie să faci ceva. Aici e momentul să ieși din zona ta de confort și să începi să te deschizi, să începi să, așa,
cu teamă. Uite, privirea acestei persoane este temătoare. Ok, mi-e teamă, dar totuși fac un pas pentru că vreau altceva în viața mea. Vreau și eu o viață, de ce nu, o viață de cuplu sau o viață de familie, nu contează, da? Dar aici vorba despre, ok, nu mai sta în zona de confort, ieși din casă. Cavaler de bâte, ți se cere să fii mai curajos și mai îndrăzneț, pentru că aici cavalerul de bâte e un cuceritor ăsta. Femeie, bărbat, nu contează, dragii mei, aici vorbim despre energie, da? Dacă tu ai fost foarte rezervată ca persoană, taurii oricum sunt persoane foarte rezervate, sunt mai rușinoase, între ghilimele, să le numim așa, ca să dau nu știu, o imagine cât de cât. Sunt serioase și mai rușinoase, nu sunt așa cum sunt berbecii sau leii sau, da, tupeiști, n-au atât de mult tupeu. Bine, nu, niciun taur nu e ca celălalt, însă aici vorba despre curaj. Dacă tu vrei să ai o viață de cuplu cu cineva, trebuie să înveți să cucerești pe cineva. Femeile trebuie să învețe să se deschidă, să aibă încredere în ele, să se pună mai sexoase, să fie mai, nu știu, atrăgătoare. Aici avem atracție. Cum ești atractiv în ochiul celuilalt dacă tu stai așa, îmbrăcat în pijamale toată ziua și cu... În fine, mă înțelegeți, da? Ok, mai avem aici niște cărți. Hai să vedem. 8 de spade. Magicianul și roata norocului. Deci aici vorbim despre ceva, ești prins într-un cerc vicios al minții tale în care de cel puțin un an de zile, aici cu roata norocului, de cel puțin un an de zile stai așa și visezi la ceva magic, dar este doar o iluzie. Magicianul e și iluzie. Și aici se spune, ok, e momentul să ai curaj să ieși din zona asta în care stai și visezi că ai verzi pe pereți în loc să treci la acțiune. E momentul să treci la acțiune, ți se spune. Nu mai sta în roată, nu te mai alimenta cu iluzii, pentru că magicianul poate fi o minciună pe care ne-o spunem nouă, da? Uite, aoleo, toată lumea o nenorocită, domne, nu mai există oameni serioși pe planeta asta. Bucla în care tu te învârți de cel puțin un an de zile. Și aici se spune, nu, Taurul, ai nevoie de acțiune, ai nevoie să începi să faci primii pași, dacă vrei avans în viața ta, dacă vrei o relație, dacă vrei, nu mai poți stai ca până acum. Nu mai sta în roată, nu pot să zic altceva. Hai să vedem un sfat pentru voi. 3 cărți avem și aici, hai să vedem. Prima carte, e momentul să te vindeci și nu să te mai zbați, da? Momentul de ieșit din roată, e momentul să te vindeci. Ce s-a întâmplat în trecutul tău? Nu contează, domne, uite, am fost, nu știu, am avut parte numai de lume care m-a păcălit, care m-au mințit, m-au dus cu vorba și așa mai departe. Ok, și avansează, fă o schimbare, e momentul să te vindeci. Așteptări. Ai așteptări? Ce aștepți? Să-ți bată la ușă cineva să zică, Taurule, am auzit că ești singur. Nu. Nu mai stai și aștepta. Aici e vorba despre a nu căuta aprobarea nimănui. Nu trebuie să-ți dea nimeni voie să treci la acțiune. Nu trebuie să-ți dea nimeni voie să alegi să socializezi din nou. Ai grijă la așteptări, pentru că eu nu știu ce așteptări ai tu de la viață, nu știu ce așteptări ai tu de la potențialii parteneri, să zicem așa. E ca și cum aici nici nu te mulțumi cu ce-ți vine către tine, pentru că poate să vină, nu știu, uite, ce știu, Ileana Cosânzeana, sau poate să vină o țărancă, dacă vrei, da? Deci aici
Ce așteptări ai tu de la viață? Ce vrei tu de fapt? Ce cauți? Pentru că poate tu nici măcar nu știi ce gen de persoană îți place. Sau dacă ești în bucla asta de mi-e frică să nu dau peste ce am avut în trecut și așa mai departe, atunci ok, păi tu câți ani ai? Că dacă ai 18 ani te înțeleg, dar dacă ai 40, scuză-mă, nu te mai înțeleg. Încredere. Și la voi e vorba despre încredere. Încrederea este fructul timpului și al muncii. Cum să am eu încredere în viață? Că am aici niște așteptări. Cum să am eu încredere în viață dacă eu nu știu ce vreau, dacă trăiesc în bucla trecutului și nu fac o muncă personală cu mine ca să pot să am încredere în mine, pentru că încrederea în primul și în primul rând pleacă de la mine și din mine. Eu trebuie să am încredere în mine și apoi voi avea sau nu voi avea încredere în ce vine către mine, dar voi ști să aleg. Nu mai cad în roata trecutului în care acceptam orice persoană lângă mine care mă fraierea și mă ducea cu vorba și își bătea joc de mine, da? Deci aici e o chestiune de a face o muncă personală cu tine. Să începi să lucrezi cu tine ca să poți să fii încrezător. Dar e un proces. Întâi se începe cu ies din roată, încep să muncesc cu mine, să mă vindec de ce s-a întâmplat în trecutul ăla, trebuie să am curaj să avansez, să fac un pas și să nu mai stau să caut aprobare, să nu mai stau să caut dacă bifează toate dorințele mele. Deci aici e vorba despre un soi de proces pentru voi, dragii mei. De-aia am simțit de la început că este o perioadă de adaptabilitate sau o perioadă de tranziție pentru taurii singuri. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!